Hameln era un orășel liniștit, când într-o zi așezarea a fost năpădită de mii și mii de șobolani. Rozătoarele nu erau numai zgomotoase, ci și lacome, devorând tot ce găseau de mâncare, iar locuitorii orășelului prinseră a se îngrijora căci hrana lor se împuțina văzând cu ochii. Primarul dădu de știre că oferea o răsplată de 100 de galbeni aceluia care ar fi izbutit să îi scape de șobolani numai că mulți dintre cei care încercară nu făcură mare brânză. Într-una din zile în orășel apăru un străin tare ciudat la înfățișare, care îi zise primarului din Hamel, sunt cântăreți din fluier și știu cum să vă scap de șobolani. Primarul îi răspunse bucuros, fă numai trebușoara asta și toți banii vor fi ai tăi. Cântărețul pornia gale spre râul ce trecea pe la marginea orășelului hamel și începu să sufle în fluierul său. Pe dată fermecați de melodia aceea, șobolanii ieșiră de prin toate codloanele și se strânseră în spatele străinului, urmându-l ca vrăjiți. Ajuns la râu, cântărețul se urcă într-o barcă și continua să cânte ademeniți de sunetele acelea minunate, șobolanii se buluciră în apă și se înnecară până la ultimul. După ce scăpă orașul de șobolani așa cum promisese, cântărețul din fluier se duse să-și ia răsplata cuvenită. Numai că primarul, căruia nici prin gând nu-i trecuse să-i dea străinului atâta bănet, îi spuse zeflemitor, Păi, dacă toți s-au dus șobolanii aceia, poți să te duci și tu de unde ai venit." Furios, cântărețul din fluier îi zise primarului cam așa, nici nu știți cât o să vă căiți cu toții pentru că nu ți-ai ținut cuvântul dat. Și pe dată se puse iarăși pe suflat în fluierul magic. De data aceasta însă, cei care se buluciră în urma lui, dornici să-i asculte cântarea, fură copiii orășelului. Râseră cântară și dănțuiră urmându-l pe misteriosul străin iar acesta îi scoase încet încet din Hamel și îi duse pe un munte din apropiere. De acolo copiii îl urmară pe străin în pântecele unei peșteri. Și cum păși înăuntrul ei și ultimul copil, gura peșterii se închise pe vecie. În zadar îi așteptară părinții. Din nefericire, odrazlele lor nu se mai întoarseră niciodată. Și trecură mulți ani până să se audă din nou pe străduțele tristului orășel voci cristaline de copii.